Păi, femeile sunt atât de inteligente și noi bărbații atât de proști de multe ori. Femeile simt schimbarea, înainte să descopere adevărul. Nu poți să minți o femeie prea mult timp. Pentru că femeile observă, simt că energia nu mai e aceeași. Când ceva se schimbă, când ceea ce spui nu se mai potrivește cu ceea ce faci. Și nu au nevoie de dovezi de la început. Le este suficient să simtă că ceva nu se leagă. Și din momentul ăla încep să observe mai atent. Detalii mici, tonul, distanța, privirea, atingerile, schimbările pe care înainte le ignorau. Pentru că nu e doar o intuiție, e experiență. Multe femei au trecut prin situații care le-au învățat să citească printre rânduri. Așa că atunci când minți, poate nu te descoperi imediat, dar te percep. Și din clipa în care te percep diferit, încrederea începe să se rupă. Nu mai există aceeași liniște, nu mai există aceeași siguranță, nu mai există aceeași conexiune. Pentru că o singură minciună poate schimba complet felul în care o femeie te vede. Crezi că femeile simt când ceva se schimbă, înainte să afle adevărul? Doamnelor, este adevărat ceea ce am spus?